Transilvania Rally Show se dorește a fi o replică a vestitei cursa campionilor care se desfășoară fiecare final de an și pe care probabil o știți, au avut loc câțiva ani în rândul din insulele Canale, până am trecut a fost în Franța, anul ăsta va fi pe Wembley în Londra. E o cursă la care acolo participă tot ce înseamnă toată acea vestită a motosportului mondial, indiferent de Formula 1, de radiuri, de motociclism, de viteză sau alte forme de întrecere cu mașini, de circuite sau numai. La Transilvania Rally Show, care anul ăsta, la prima ediție, se dorește a fi un preambul pentru edițiile care urmează și care se vor dori a fi cel mai vestit rally show din Europa de Est. Ca atare, cei care organizează și pe care nu am dat în știu, dar sunt oameni care au muncit foarte mult în acest sens, valoare pe lume și sunt unii dintre aceștia. Cristi Bucuraș este cel care ne-a scurizat din partea relației cu presa. Acești oameni au reușit să ducă la start piloți un număr din campionatele țărilor din jurul nostru. E vorba de campionatul Ungariei, de campionatul Italiei, de campionatul Finlandei. Îl avem și pe Filip Bugraș la start, îl avem și pe Harry Rovampera. Din Ungaria, Balázs Beni, care așteptăm continuare este campionul Ungariei, campionul Ungariei de Durbaen. Așteptăm din Ungaria confirmarea lui Ghilica lui Ghiev, care este campionul Ungariei. Sunt 80 piloți de top, va fi Daniele Masaru, fostul mare fotbalist laureat Milan și la Adria Dura, care este un fan al raliilor și care a mai participat la astfel de show-uri. Pe lângă primii 5 piloți din campionatul național de raliu, pentru restul de câteva locuri pentru români se vor parte de echipajă. Este un traseu împărcat la Polo Center, un traseu care are o lungime totală de 800 metri. Este un traseu la care s-a muncit și se muncește deja de câteva zile. Este un traseu la care avem sprijinul logistic și ca experiența acumulată a celor de la Sibiu, după condițiile Sorinii cu cei care organizează la Sibiu și Rally Show de la Sibiu. Deci se dorește a fi sinergia forțelor organizatorice din România pentru a pregăti un show cum visăm cu toții noi cei implicați în motorsport să avem. S-au folosit foarte multe elemente tehnice pe care a trebuit să le aducem din exterior. E vorba de panourile de delimitare a traseului, este vorba de schimbul de garduri, este vorba de tribune, deci încercăm să creăm toate condițiile pentru ca publicul și toți cei care vor dori să vizioneze acest show să aibă condiții cât mai bune. Sperăm ca vremea să nu ne chime prea tare. Evenimentul va fi transmis la televizor pe canalul Sport.ro. Nu este așa mascată, este o realitate. Avem parteneri media care ne susțin și este foarte important asta, pentru că se dorește ca acest rally show să încheie sezonul automobilistic 2007 și să-l pregătească pe 2008, pentru că, așa cum spunea și Dan, după Revelion nu mai prea mult și începem campionatul, undeva la sfârșitul lunii februarie este prima etapă de rally spre la București, după care începe raliul Brașovului sau alte teze de tine cum foarte vremea. Deci încercăm să devenim deja, sau nu, deja nu mai suntem sezonieri, acum vreo 7 ani motorsportul românesc însemnat din mai până sau din sfârșirea aprilie până în începutul octombrie. Acum avem și să acoperim evenimente sportive din februarie până în noiembrie, sfârșit de noiembrie, ceea ce este foarte bine. Cred că piloții români își vor juca șansele foarte bine și mizez măcar, dacă nu câștigător din România, măcar o prezență românească în finală. Pentru că atât Dan, cât și Tepesta, Deni, Titi, noi, poate și câțiva dintre outsiderii din România, vor dori să țină cupa câștigătorului în țară. Pot să vă spun că interesul din piloților din exterior este peste ceea ce am sperat noi. Pot să vă spun că mașinile vor fi puse la dispoziție de organizator.
cu sprijinul logistic a celor de la Dazen Motorsport din Germania și pot să vă spun că piloții din afară s-au interesat exact ce mașini vor avea la dispoziție, cine este preparatorul și care va fi specificația tehnică a mașinii și asta deja s-a întâmplat acum câteva zile, pentru că și pentru ei, chiar dacă este o miuță, nu vin aici să facă figurații, sunt oameni care au muncit foarte mult pentru rezultatele sportive pe care le-au avut. Câțiva piloți din cei pe care i-am eliberat au rezultate foarte bune în campionatul mondial de raliuri. Mă refer la Alin Robambera, care a fost pilot oficial în mai multe echipe cu raliuri câștigate. Mă refer la Filip Bugați, care și acum este pilot de teste și de setare a mașinilor campionului mondial Sebastian Vettel. Mă refer la Alexandru Fiori, au fost pilot oficial de echipa Lancia și campion mondial al Ucrainei. Deci, oameni care, chiar dacă vin în România ca să se bucură alături de noi de acest eveniment, vor să-și facă treaba din punct de vedere sportiv. Daniele Masolo probabil că nu va merge cu mașina, nu știa să merge, dar cu siguranță nu se va face de rușine. Iar ceilalți din Ungaria, Bulgaria și Italia nu vin nici ei să facă figurații. Ca atare, noi sperăm să fie un spectacol, sperăm să fiți la fel de mulți la voi presa și zile de vină și sâmbătă. Și dacă vom ști să vă bucurăm cu ceea ce facem acolo la fi extraordinar, asta înseamnă că ne vom întâlni într-un număr și mai mare la edițiile viitoare. Vă așteptăm cu drag și să vedem ce o să iasă.